mafiot, la fel ca 98. Fetele se freacă pe hip-hop în club. E 2002, e aproape la fel. Se procedează la fel, dar la un alt nivel. Un fel de Tony Montana în România. Fac tot posibilul să evit pușcăria. Ca Leonardo Roftei, sunt campion mondial. Mă aflu în treabă fără adversar. Privește bine pe lângă tine, că ai putea să înțelegi ceva. Ai grijă ce faci, cu cine te bagi, și vezi cum poți să fii peste toți. Cine e cu noi strigă, cine e cu noi strigă, cine e cu noi strigă, cine e cu mafia strigă. An după an, cu bani pe primul plan, reprezint băieții care au dolarul în buzunar. Fac istorie, în plină glorie, pun pe foaie operațiunea Casa cu Uzi și tataie. Fără ei, nu știu cum aș fi trăit. Fără bani, fără microfon, fără B.U.G. Aș fi fost ca Dracula fără sânge, ca maestru lăcătuș fără minge. Sunt același pe care ție-ți place să-l urăști, născut și crescut pe străzile din București. Băieți cu două fețe care vor să te învețe mai mult cum să le dai decât să iei atenție. Teoria conspirației funcționează. Am băieți peste băieții la care apelează. A venit și poliția cu muniția. Nimeni nu o să poată să oprească mafia.